Salutare tuturor! Sper că v-ați început ziua cu energie, cu stare de bine și cu recunoștință, pentru că asta este cel mai important, să ne hrănim sufletul încă de când ne trezim, pentru ca să ne putem bucura cu inima deschisă de tot ceea ce va veni. Și astăzi, în timp ce o să-mi beau colagenul împreună cu voi și gelul de aloe vera, dar acele remedii prin care pot să am grijă de sănătatea mea, fac ceva pentru organismul meu, vreau să împărtășesc 3 lucruri prin care te pot ajuta. Sunt persoana care a înțeles, slăvit să fie Dumnezeu, că El ne trimite oportunități, că Lui pasă de noi, că ne iubește, însă alegerile trebuie să le facem noi, da? Așa că și partea de sănătate se menține atunci când alegem să oferim organismului ceea ce are nevoie, iar gelul de aloe vera după laptele matern este cea mai complexă sursă de nutrienți care susține sănătatea intestinului, bineînțeles ridică sistemul imunitar, reduce inflamația din organism, curăță rinichii, mai ales acest gel de aloe vera curăță rinichii, organele noastre, da? Așa că este pur și simplu o sursă divină de sănătate. Ei bine, cei care mă urmăriți știți că sunt persoana care îmi place să dau valoare, să las inspirația, valoarea să meargă mai departe. Dacă eu primesc, îmi place să vă inspir. Mi-am transformat viața, începând de la partea de sănătate, dar și modul de gândire. Am produs foarte multe schimbări în viața mea în ceea ce privește dezvoltarea personală. Mi-am dezvoltat abilități de care nici măcar nu credeam că eu pot să le am și să mă bucur de ele, da? Pentru că toate aceste abilități sunt daruri pe care nu sunt doar pentru noi și sunt să le folosim spre binele altor persoane. Și atunci apare și succesul acela cu semnificație, nu doar un succes care ne dă nouă așa o satisfacție. Și sunt lider și mentor de peste 7 ani în domeniul sănătății și antreprenoriat feminin. Ce înseamnă lucrul acesta? Înseamnă că dacă alegi să vrei să beneficiezi de ceea ce eu îți pot oferi, în primul rând o să-ți îmbunătățești sănătatea, pentru că susțin foarte mult sănătatea naturală, da? Holistică, prin care venim să oferim organismului ingrediente pure care să vină să ducă echilibru în organism, natural, da? Eu sunt persoana care am